Dumnezeu de pam și credincios, îndreptător, păzitor al sufletelor și al trupurilor noastre, de la Domnul să cerem. Milă și iertare de păcatele și de greșelile noastre, de la Domnul să cerem. Cele bune și de bună sufletelor noastre și pace lumii, de la Domnul să cerem. Și alaltă vremea vieții noastre în pace și într-o păcăință o să vârși, sfârșit creștinesc vieții noastre, fără durere neînfruntate în pace, și răspuns bun la înfricoșătoarea judecată a lui Hristos să cerem. Unirea credinței și împărtășirea Sfântului Duh cerem, pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o Cine vrednicește pe noi, Stăpâne, cu îndrăznire, fără de o sândă, să putem să mă te chema pe tine, Dumnezeu Tatăl cel Ceresc, și a zice... Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Că Ta este împărăția și puterea și mărirea a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Pace tuturor! Capetele noastre, Domnului, să le Sfântul și bunul de viață, Băgătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor.